Bine ați venit la English and Romanian Stories. Astăzi vom citi povestea unui om leneș de Ion Creangă. Ci că era odată într-un sat un om grozav de leneș ce era, nici în bucătura din gură nu-și o mesteca. Și satul, văzând că acest om nu se dă la muncă nici în ruptul capului, hotărâ să-l spânzure pentru a nu mai da de pildă de lenevire și altora. Și așa se aleg vreo doi oameni din sat și se duc la casa leneșului, îl umflă pe sus, îl pun într-un car cu boi ca pe un butuc nesimțitor și hai cu dânsul la locul de scăturătoare. Așa era pe vremea aceea. Pe drum se întâlnesc ei cu o trăsură în care era o cucoană. Cucoana, văzând în carul cel cu boi un om care sămăna a fi bolnav, întreabă cu milă pe cei doi țărani zicând: Oameni buni, se vede că omul cel din care e bolnav sărmanul și îl duceți la vreo doctoroaie undeva să se caute. Ba nu, cucoană, răspunse unul dintre țărani, să ierte cinstita față dumneavoastră, dar aista e un leneș care nu credem să mai fie având pereche în lume și îl ducem la spânzurătoare ca să curățim satul de un trândav. Alei, oameni buni, se cucoana fiorându-se, păcat sărmanul să moară ca un câine, fără de lege. Mai bine duceți-l la moșie, la mine, ia-că-tă curtea pe coștișa aceea. Eu am acolo un hambar plin cu pozmagia, așa, pentru împrejurări grele, Doamne ferește. Am mâncat la pozma și a trăit și el pe lângă casa mea, că doar știu că nu mă mai pierde Dumnezeu pentru o bucățică de pâine. Da, suntem datori a ne ajuta unii pe alții. Ia auzi, măi, leneșule, ce spune cucoana, că te pune la coteț într-un hambar cu pozmagi, zise unul dintre săteni. Ia ca peste ce noroc ai dat, bată-te întunericul să te bată, uriciunea oamenilor. Sar de grabă din car și mulțămește cu coanei că te-a scăpat de la moarte și ai dat peste belșug luându-te sub aripa dumisale. Noi gândeam să-ți dăm sopon și frânghie, iar cu coana cu bunătatea dumisale îți dă adăpost și pozmagi, să tot trăiești, să nu mai mori, să-ți puie cineva obrazul pentru unul ca tine și să te hrănească ca pe un trânter mare, minune și asta. Dar tot de noroc să se plângă cineva. Bine am mai zis și ne-a zis că boi iară și caii mănâncă. Hai, dă răspuns cucoanei, ori așa, ori așa, că n-are vreme de sta la vorbă cu noi. Dar muieți-ți pozmagii, zise atunci leneșul cu jumătate de gură fără să se cârnească din loc. Ce a zis? Întrebă cucoana pe săteni. Ce să zică milostivă, cucoană, răspunde unul. Ea întreabă că muieți-ți pozmagii. Vai de mine și de mine, se cucoana cu mirare. Încă asta n-am mai auzit, la el nu poate să-și moaie. Auzi, mă, leneșule, te prinzi să moi pozmagii singuri orba. Ba, răspunde leneșul, trageți mai bine tot înainte. Ce mai atâta grijă pentru asta pustie de gură? Atunci unul dintre săteni zise cucoanei, bunătatea dumneavoastră, milostivă cucoană, dar degeaba mai voiți a strica orzul pe câște. Vedeți bine că nu-l ducem noi la spânzurătoare numai așa, de flori de cuc, să-i luăm năravul. Cum chitiți? Un sac întreg n-ar fi pus oare mână de la mână, ca să poată face din trânsul ceva. Dar ai pe cine ajuta? Doar lene împărăteasă mare, ce-ți bați capul? Cucoana atunci, cu toată bunăvoința ce avea, se le hămesește și de binefacere și de tot zicând, oameni buni, faceți dar cum vă va lumina Dumnezeu, iar sătenii duc pe leneș la locul cuvenit și fac felul. Și ia că așa au scăpat și leneșul acela de săteni și sătenia aceea de dânsul. Mai poftească de acum și alți leneși în satul acela dacă le dă mâna și îi ține cureaua. Și am încălecat pe ușa și v-am spus povestea așa. Dacă v-a plăcut această poveste, dați like și abonați-vă ca să nu ratați poveștile următoare.